un nou videoclip, n-am mai postat de mult. Eu sunt Crocodilul sau Andrei, cum spuneam înainte. Mi-am schimbat și numele la canal, mi-am schimbat numele și pe joc. M-am și lăsat de joc o perioadă, am revenit în forță. Am mai făcut și level după cum vedeți. Nu știu, hai să vă mai arăt ce am mai făcut pe parcursul, nu știu, pe parcursul ăsta când am mai postat. Hai să vedem. Level frumos, mi-am luat mașina asta, mi-am făcut-o cum am vrut eu. Nu știu, level, mai nimic pe aici. Inventarul, n-am mai postat de mult timp. Mi-am luat avionul ăsta, nu știu ce m-am mai luat, că nu m-am uitat la clip. Generalea vechi, mi-am mai luat emoturi, toate emoturile aproape, doar că acum m-am de strâns corp să-mi iau ceva. Nu știu, asta, mai multe, vedeți voi, numai că unul mi s-a luat din cauza la update. Mi-am luat arma asta, AK-ul, SG-ul, asta M41 sau cum se zice. Asta mi-am luat-o de la arenă, nu știu ce mi-am mai luat. Cansoane mi-am luat, spoiler, ăsta, am uitat, volant sau cum se zice, stagul aveam, nu știu. Nu mai am ce să vă mai arăt, cred. Hai să dăm și noi drumul la episod. Revin din casă. Bun, am revenit. Hai să fac și o misiune asta. Să mai fac și o rost de bani, că i-am cheltuit pe toți la bătaie. Am cheltuit pe toți la bătaie. Hai că forță, am luat radarul ăsta. Destul de bine l-am luat. Stai să mă pun și eu pe pasiv ca să nu mai tragă ăștia. Și mă duc forță, mă duc spre radare, că cam am rămas fără bani pe perioada asta. Păi joc. Hai să nu mă bubuie ăștia. Hai că nu m-au bubuit. Dar deja le rău de tot. Jocul, nu mai aici a fost. Am încercat să postez un episod, un Karmit, doar că nu s-au mai strâns oamenii și am zis că hai că direct parapetul l-am luat. Forță. Și am zis să nu mai fac. Aveam și pe cineva cu care să fac Karmitul, e și el tot youtuber, doar că v-am mai zis, nu s-au strâns oamenii care trebuia să vină și n-am mai făcut nimic. Dar poate pe viitor o să fac cu voi, dacă vreți. Îmi lăsați ID-urile, eu vă dau vă mai arăt odată profilul. Hai că forță. Vă mai arăt odată profilul, eu sunt Crocodilul, nu contează mafiile, mafia unui sânge. Poate eu îmi schimb numele mafia până la următorul episod. Sper să nu mi-o schimb, pentru că și aici sunt niște oameni destul de treabă. Și nu știu ce să mai fac. Da, v-am zis, dați-mi ăla, vă dau, dați-mi ID-ul, vă dau ad, pentru că mi-ați mai lăsat ID-urile, doar că, hai că forță. Doar că n-am mai dat ad, pentru că mi-am schimbat și numele și am zis că nu mai are niciun rost să vă mai dau, că poate nu mă mai cunoașteți. Plus că n-am mai postat de mult, s-au strâns abonații, s-au mai strâns încă 10 abonați de ultima dată pe bune și nici n-am mai postat, dar s-au strâns abonații, ceea ce este un lucru destul de bine și țin să vă mulțumesc pentru chestia asta, doar că vina este a mea pentru că nu v-am mai postat și dacă nu vă mai postez, automat scad sau cum ar veni, dar uite că eu urc, ceea ce e foarte bine și vă mai mulțumesc încă o dată pentru treaba asta. Da, nu știu, top acolo la misiune e deja, e forță. Dacă mă mai iau un radar, eu m-am dus cum ar veni. Sau, forță. Ei, și acum să vedeți voi cum iau locul 2, când am vrut să mai iau radarul ăla încă o dată. Deși aveam timp.
Hai că l-am luat. Locul 1. Deci locul 1, dacă mă mai ia ăla, locul 1. Hai că forță. Dacă e, nu știu ce o să fac, scot și eu pasivul ăsta, sper să nu mai omoară nimeni pentru că n-am chef de bătaie. Și nu știu ce voi mai face, hai să mă duc să mă... Păpa, asta e mai așa, polițist. Aici nu mă mai fac polițist. Am vrut să mă fac polițist, că poate mai erau ăștia activi. Forță, hai că forță, stați așa, da. Mi-am blocat și mașina, asta e mai așa, pentru că pentru treaba asta, dacă nu vă bubui eu cu RPG-ul, dar nu vă bubui, că nu mai... Că după aia trebuie să-mi iau gloanțe și destul de scumpe, vrei să vă mint? Nu prea se merge. Și așa și rantul cu mașina, ia vină cu aia, că știu și eu să dau cu RPG să trag. Ăsta, dacă vrea tu ce vrei de aici, Sana, tu dacă vrei să... Așa că am văzut că nu-ți bubui mașina, dar să fiu eu liniștit că nu o să mă bubui. Nu o să tragi. Așa, mă duc pe aici, mai fac un V1, sper să nu mor. Uite, iau pe băieții ăștia. Păi ce ați făcut băieții mei? Păi voi trageți în mine? Stați așa, păi voi trageți în mine, mă? Hai că forță pătras. Aha. S-a pus pasiv. Bine, că nici level n-au mare, n-am ce să vă mit. Adică n-ai ce să faci. Și eu mă puneau pasiv, cred. Uite, mi-a spart roata. Deci nu m-am luat de ei degeaba, ca să știți, mi-a spart roata. Sau nu ăștia mi-au spart roata, asta e mai așa. Că ăștia n-am terminat pe mașină. Scuze, mă, scuze. Scuze, bă, băieți, că v-am omorât. Am crezut că mi-a spart roata la mașină. Mi-a spart ăștia, mi-a spart roata. Dar nu-i nimeni aici. Nu știu cine mi-a spart roata. Ok. Aia e. Măcar am omorât pe cineva. Pentru că reclamă, revin. Bun, am revenit, mă enervează reclamele, dar nu mai zic nimic. Și nici nu bag bani ca să nu mai înteie, pentru că vrei să vă mint, nu știu când mă mai joc Flexity deja, că nu știu, nu mă mai joc, aia e faza. Ce nu mai am hazul ăla cum îl aveam, gen haz, nu haz. Plăcerea aia să joc Flexity, când veneam, jucam cu drag, acum mă joc așa, că mai am păștras, mai am prieteni, mai am, nu știu, mafia, mai am care mai pe treabă, mai fi de astea. În rest, dacă ar mai fi și n-ar mai fi ăștia, jocul n-ar mai fi, nu m-aș mai juca, vrei să... Așa, pentru că nu mai e hazul ăla la joc. Jocul s-a dus și mă cam vorbărește ăla. Jocul s-a dus. Hai că forță, mă mai dau jos de... Nu mă mai dau. Și, nu știu dacă bubă jocul... Forță. Ce vorbeam, frate? Bine, că ăștia n-au nicio vină, dar vreau să zic așa că... Mă bag și eu cu un Gabor? Hai să mă bag și eu cu un Gabor, dacă nu, fiți atenți, cum încep să mă enervez. Stați așa, unde-i mă ăla? Unde-i mă Gaborul ăla? E pe sus, pe unde-i mă? Da, e pe sus, hai sus. Parcă vezi că vine unul și mă mor, mă fac invizibil, fiți atenți. Era bug-ul ăla, stai să văd dacă merge bug-ul. Era un bug care puteai să faci invizibil. Așa, te bai și te dai, te scoți, te dai, te scoți. Așa. Stați așa. Mie să nu vină Gaborul ăla. Știu că te băgai sus, dar aparent nu mai merge. Sau nu știu eu să-l fac? Oare? Stai să vezi cum așteaptă ăsta sus. Mă omoară. Mă omoară. Nu mi se pune damage-ul. N-am net. S-o dus și netul dacă e. Vine și ăsta să te pun pe mut. Te mai pun pe mut. Stai să te pun pe mut. Te mai țin, da. Te pun pe mut. Dacă nu te pun eu pe mut, acum stai așa că m-am enervat. Mă moară Gaborul din cauza la mă mai bate la cap. Stai așa, unde-i mă ăla? Unde-i mă ăla?
Nu-l găsesc. Pe aici era. Cum fac eu nici la joc? Bine, hai să mai fac misiunea asta, băieți. Și deja cred că încep. Hai că forță mașină. Sau ba nu mă, că pot să o fac și să mă bat în același timp. Pot. Dar mică-i Gaborul ăla, mă. Mai ziceam ceva, dar filmez și n-am chef. N-am chef, pe bune n-am chef. Vine ăștia, tai să vezi ce trag ăștia mine. Numai că faza e că trebuie să omor și eu pe cineva înainte. Și după aia pot să mă bat. Stai să pun asta să mă băi. Doar că viața mea, scuze, n-am ce zice, dar n-am ce să fac. Aia e, îți dau revive. Care atât. Mi-am luat karma, băieți? Mi-am luat karma, forță. Îmi dă și emote? Nu îmi dă emote. Dar... N-ai. Mă duc să mă mai bat? Hai să mă duc să mă mai bat, totuși. Să vă mă, arma asta știu să trag cu ea sau? Știu să trag cu ea? Nu știu să trag cu ea. Nu știu să trag cu arma. Pe bune chiar nu știu să trag cu arma asta. Dar în schimb știu să fac asta. Na, atât s-a putut. Stai să plec ăla că n-am chef să mă buie. Gata, că n-am făcut nimic. Oprește mașina. Am scăpat. Păi stai mă, așa, dar Gabor, hai pe Gabor. Păi m-a omorât și nu mi se mai pune mă ăsta. Păi ce ai făcut, bobiță, nu mi se mai pune. Dar, cine e în fața mea? E domnul Gabor. Domnul Gabor, unde e mă domnul Gabor? Mai e pe aici mă domnul Gabor? Nu mai e domnul Gabor. Nu mai s-a dus domnul Gabor. Hai pe partea asta. Băi, am ciudă pe ăștia pe Gabori. Pe parbrez mai luat, pe capotă mai luat. Mamă, stai să vezi că e bun clipul ăsta, mă, e bun, dar... Nu știu ce să zic. Că stau pe tine, dă-te mă de aici. Ieși de aici. Hai că mă duc și eu să fac încheierea la vlog. Iar și-a dat revive. Deci tu vrei bătaie pe bune, tu vrei. N-am bani să-ți dau, ieși de aici. Nu da, adică am, dar nu dau mâncava, și că mie nu mai îndă nimeni, nu mai îndă. Te omor. Mamă, m-am plictisit, în fine. Cam atât a fost cu acest videoclip. Noi ne revedem data viitoare. Sunt Crocodilul. Am fost Crocodilul și mai sunt Crocodilul pe joc. Dați-mi și voi ID-urile să vă bag. Da, dați-mi... Pauză. Era să opresc filmarea. Mi-a venit să tășesc. Dați-mi și voi ID-urile. Dați-mi să pot să joc cu voi. Poate facem și carmitul ăla. Nu știu, să vedem. Și e să trag, mă. Pot să trag? Nu pot să trag. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Eu am fost Crocodilul. M-am pupat. Stați mai așa. V-am pupat. Pa, pa. Ce frumos să